gata. Și curcani să Domnul Sami Boieru, proaspăt căsătorit. Trească vorbă, Daniel! ne-am ales, ne-am ales. Sunt curcanul, Dar... Sumesena, Cana, Roxana, Nicolae Boieru. O să binecuvinteze mirele. Le-am francezul, acasă vei. Oh, să cărăște, Ca și când am francezul. La următoarea luptă la mine. Vărul meu, La ceapă. care și-a româna. Nu mai știu pe șobolanul, pe prietenul tău cel mai bun, nu l-ai adus tu aici. Îmi place cum te-ai îmbrăcăm. Hai? Îmi place cum te-ai îmbrăcăm. Stă bine. Mai diferit așa a fost și asta e frumos. Așa am să îmbrăcă, dar nu mai aveam nimic. Până bă, ce vezi? Și să simt. O poezie. Vrea să mă bucur că am venit aici. Avorul nostru special din partea lui Daniel Francezul. Daniel Francez. Ca o fan care vine părul, nici n-am avea o Ce-o tu crezumos? și odată așa. Ce-am crezut special, a? O tot la plis. Ce-am ales. Data mea cu ea, o domnișoare de onoare, hau pot o să încolo. Filmează-le pe domnișoarele de onoare pe care ai putut urute la... Cai si vezi? O tignoria pe. A, ăsta ce-om lângă zumos. Și le învățe hau pot o papuse. Aveți? Stai, Ana, că ai Cățeau. încurcat drumul. Hai, Cătric, hai. Ce te fac? Haide, stai puțin. Dă-te, Alex, la parte. Ana Cățeau. Dă să pun. Și pe Gaga. Uite, bă, Gaga. Ce faci, Gaga? Mic, acum l-ai oprit aici, haide. Bă, să-mi dai și mie rucheta. Plecați de aici. Hai. Haide. Hai să pun și un Gaga.